Cinstiți părinți, fraților, surorilor, zilele trecute un confrate de-a nostru, mai concret părintele Pavel Petrov, parohul Bisericii Sfântul Mare Mucenic Nina, a fost vizitat, așa, ca șpionii, de către așa zis, jurnaliști de la Nord News, și au filmat, au înregistrat, nu știu cum, pe sub masă, prin buzunare, ținând telefoane, într-un cuvânt, procedând calașii, că asta le este numele lor. Nu însă, dar, i-a numit cineva gândaci, scuzați-vă rog, care scormonesc în putrigai și se hrănesc cu vieni. Dacă le place să fie așa, mă rog, este alegerea lor. Îl bănuiesc că părintele precum că se expune împotriva Europei și împotriva valorilor europene și încă multe altele. Cel puțin pentru aceasta v-am invitat, stimați creștini, fraților, surorilor, să veniți împreună cu preoții eparhiei, să dăm un repos celor care aruncă cu piatra în biserică. Am, cu ajutorul câtorva preoți, câtorva ajutori dintre ai mei, am ticluit aici o declarație ca răspuns la declarația lui Șoimaru, care zice că biserica îi încurcă și trebuie aruncată în afara legii, la coșul de gunoi. Dar să știți că acestea nu sunt, nu este unicul. Iată, în adresa acestora am ticluit o declarație care vă rog să mă susțineți și sfințiile voastre, cinstiți părinți și dumneavoastră, fraților și surorilor, ca răspuns acestor rătăciți pe care vreau să o dau citire. Declarație din ziua de astăzi, 24 septembrie 2024. Arhiereul, clerul și poporul drept credincios al Eparhiei de Bălți și Fălești a Bisericii Ortodoxe din Moldova, conștiincios se înscriu în ceata râvnitorilor pentru credință curată și neschimbată, întemeiată de Mântuitorul Lumii Iisus Hristos și predicată de Biserica Lui Canonică, în cazul nostru a moldovenilor, din Metropolia Moldovei. Biserica Ortodoxă din Moldova, mama noastră spirituală, a poporului nostru, a fost și rămâne a fi piatra de temelie a societății în coexistența sa pașnică pe acest pământ. Sfidătoarele declarații ale unor politicieni care cer strâmtorarea bisericii și chiar lichidarea ei prin lege, le anunțăm a fi rupte de la realitatea vitală și le condamnăm cu vehemență. În scopul atingerii interesului mărunt, astăzi se lovește crunt în ceea ce este mai sfânt pentru țară și popor. Se neglijează temeliile statalității moldovenești, se profanează sufletul și credința creștinilor, se ridică mâna criminală asupra vieții care este Iisus Hristos. Pentru trăitorii acestui pământ, chiar din cele mai vechi timpuri, Hristos Mântuitorul Lumii a valorat foarte mult. Poate chiar spun, putem spune chiar tot. Iată de ce moldovenii l-au cinstit cu pietate încă cu mult înainte de a se organiza într-o structură statală. Nu au renunțat strămoșii noștri la credința creștină chiar nici atunci când stăpâneau acest pământ păgânii. Și nu au renunțat la vechile tradiții și nici la calendarul stilistic, adică calendarul cel iulian, atunci când se credeau și stăpâneau pe acest pământ străini. Astăzi însă, când au venit vremurile și oamenii buni, au venit și vremurile încercărilor, punându-se în joc politic demnitatea și sfințenie Bisericii lui Hristos, în care cu îndrăzneală drăcească se aruncă piatra. Ținta următoarelor lovituri, că ele inevitabil vor mai fi, va fi întâi stătătorul Bisericii Ortodoxe din Moldova, Metropolitul Vladimir, membrii Sfântului Sinod, printre care sunt și eu, și sfințeile voastre, cinstiți părinți, care purtați și ridicați grija creștinească a sufletului poporului creștin. În aceste vremuri de restriște pentru poporul creștin, iubirea aproapelui
solidaritatea și armonia în rândul arhiereilor, preoților, dar și a dumneavoastră, drept măritorilor creștini, ar fi să fie tezaurul nostru prețios, pilonul de întărire a credinței, dar și starea de nezdruncinat în ortodoxie, cu care încă de veacuri ne-am înlubit. Apariția în spațiul mediatic a declarațiilor antibisericești nu este deloc întâmplătoare. Se vede cu ochiul liber sistemul bine dirijat de undeva din străinătate, care urmărește scopul destrămării Bisericii Ortodoxe din Moldova, unica biserică purtătoare de har a Duhului Sfânt în societatea moldovenească. Regretăm mult, dar suntem nevoiți să recunoaștem că această tendință diabolică și-a găsit susținători și printre confrații noștri preoți, cărora îndrăznesc să le amintesc de jurământul de la Hirotonie și de răspundere în fața dreptului judecător. Vedetelor, în ghilimele, din protipendata conducerii care iubesc să dea sfaturi de pe ecrane, inclusiv și sfaturi duhovnicești pentru biserică, cum să-și organizeze viața liturgică, le sugerăm să-și găsească ocupații în datoriile lor constituționale, poate cumva, bine cercetând, vor găsi absolut întâmplător vreo neregulă în stat. Iată de ea să se ocupe, dar nu de biserică. Le amintim și lor, dar și nouă, să nu uităm niciodată că încă nu mult timp în urmă activiștii hrușoviști de asemenea erau preocupați de remodelarea Bisericii lui Hristos după închipuirile lor. Dar focul nestins și vermele neadormit a fost sfârșitul lor. Fraților, să nu repetăm rătăcitoarele răzvrătiri ale lor, să le stăm în cale cu tot din adinsul și să ne apărăm moștenirea noastră sfântă, care este Biserica lui Hristos, dată nouă spre folosință, în sensul duhovnicesc al cuvântului, de către stăpânul ei și întemeitorul ei, Domnul. Să sperăm în triumfarea bunului simț și a înțelepciunii cu care ne-a înzestrat bunul nostru Dumnezeu. Doamne, binecuvintează țara noastră, Moldova, cu pace și Biserica Ortodoxă din Moldova cu unitate. În numele clerului și poporului creștin din Eparhiei de Bălți și Ferește Bisericii Ortodoxe din Moldova, semnez eu, Marchel, arhiepiscop de Bălți și Ferește. Și acum întrebarea. Susțineți această declarație, frații mei creștini? Poate cineva are altă părere? Mulțumesc, o dăm în spațiu.